Salut și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Pentru astăzi v-am pregătit o rețetă delicioasă de omletă turcească, se numește menemen. Vă urez poftă bună! Ingredientele folosite la această rețetă sunt o ceapă tocată mărunt, 2 ardei grași de mărime medie, 3 roșii decojite și tocate, 100 de grame brânză feta sau puteți folosi orice tip de brânză vă face plăcere, 50 de grame de unt, 3 ouă și o linguriță de pui biber, fulgi de ardei iute sau boia de ardei. În tigaia încinsă torn puțin ulei ca să nu se ardă untul, pun cele 50 de grame de unt la topit, când untul e aproape topit adaug ceapa tocată și o călesc până se înmoaie, după care adaug și ardeiul tocat. Când legumele s-au înmuiat, adaug roșiile și amestec bine totul. Pun capacul și las legumele să se călească cam 7-10 minute la foc mic. După ce roșiile s-au dezintegrat, condimentez amestecul și adaug brânza tocată cu bulețe. Dacă brânza e sărată, nu mai folosesc sare. Amestec iar legumele. Facem un spațiu pentru fiecare ou cu lingura. Sparg ouăle și le așez în culcușul lor. Am grijă să nu se strice forma gălbenușurilor și îndepărtez albușul de gălbenuș, distribuindu-l pe toată suprafața legumelor. Eu am mai adăugat și niște resturi de mozzarella pe care le aveam în frigider. Puteți folosi cașcaval sau puteți lăsa compoziția simplă. Las totul pe foc cam 2-3 minute până când se fac și ouăle. Acesta este menemenul meu. Rupeți niște pâine proaspătă și mâncați-l cu mâna, așa este cel mai gustos. Afiyet olsun, poftă bună!